This morning, În această dimineață, you could simply call Psalm chapter 3 tu poți să chemi Psalmul 3 a song of safety. o cântare a siguranței. However, I think there's more to it than that. Cred că este mai mult la aceasta. Because many of the Psalms are a song of safety. Because că multe dintre psalmi sunt cântări de siguranță. If you were asking me for a title that more personally applies to this one, Dacă îmi ceri mie un titlu care se aplică în mod personal acesta, it'd be a song for when our worlds fall apart. va fi o cântare pentru când lumea noastră cade. Just to give you an introduction as to what's going on in this chapter, Să-ți dau o introducere despre ce se întâmplă în acest capitol. we know the story of David. Noi știm povestea lui David. We know how he ran from Saul, Noi știm că el a fugit de la Saul, how he eventually got to take his throne. cum în mod evidențial a luat tronul său. And in our eyes, Și în ochii noștri, that seems like the happily ever after. aceasta se întâmplă că se pare că este fericire după. I mean, if you were making a movie, that's where it stops. Dacă faci un film, acolo este unde se va opri. If you're writing a book, that's where the story ends. Dacă vei scrie o carte, acolo este unde se va sfârși povestea. You know, I mean, it's a great story. E o poveste frumoasă, For mare. almost 10 years, he ran for his life, Pentru aproape 10 ani, el a fugit pentru viața sa, holding only to the promise ținând doar la promisiunea that God had already anointed him to be king of Israel. care Dumnezeu deja l-a uns pe el să fie împărat. See, he already had the promise that the kingdom was his. El deja a avut promisiunea că împărăția va fi a lui. And so, in truth, În adevăr, every time Saul would get close to killing him, fiecare dată când Saul se apropia să-l omoare, he had a promise he could trust in. el avea o promisiune care el putea să se încreadă. God had already said, "You are king of Israel." Dumnezeu a spus deja că el va fi împăratul lui Israel. God had already told him he would sit on the throne. Deja Dumnezeu a spus că el va sta pe tron. So he had something to hold on to. A avut ceva care să se țină. Well, then finally, after 8 to 10 years of running, După 8 și 10 ani de fugă, he gets his throne. el primește tronul. And so for about 30 years up to the point of this psalm, În jur de 30 de ani, până la punctul să scrie acel psalm, he's been king. el a fost împărat. He's got the big family. El are o familie mare In his case, he has wives și în cazul lui el are soții that love him and not just one. care l-a iubit, nu numai una. But he has children. El a avut copii, He's a good king. el este un împărat bun. Everything that you could think he would want, he has that. Tot ce puteai că el ar fi dorit, el avea. But because of some failures earlier in his life, Dar din cauza unei greșeli în viața sa, he now finds himself with all of that coming unraveled, all of it starting to fall apart. acum el se găsește că tot cade în jurul lui. You know, one of his daughters is raped by her own stepbrother. Una dintre fiicele lui este violată de fratele ei vitreg. That son is then killed by another one of his children. Acel fiu este omorât de un altul dintre copiii săi And then that same son, și același fiu, Absalom, Absalom, has now taken his kingdom from him. acum i-a luat împărăția de la el. You know, that thing he had held on to as God's promise. Acel lucru care a ținut ca fiind promisiunea lui Dumnezeu, He's now lost that. acum a pierdut-o. I mean, this, seemed to be his goal, his happily ever after, so to speak. Se pare că acesta este țelul său, fericire după. All of life teaches, once you get all of this, that means everything's complete, it's all fine. Toată ce învață viața este când împlinești tot acesta, este bine. And he finally has it, Și în fine el are and now he's lost it. și l-a pierdut acum. But here's the bigger tragedy, I think. Aici este tragedia mare care As far as I can tell, cât eu pot să spun, the first time he had a promise that he would get the kingdom. prima dată când a avut promisiunea că el va primi împărăția, This time, data aceasta, his primary promise promisiunea sa proprie, is not so much that God's going to give him the kingdom back, nu este că Dumnezeu îi va da împărăția înapoi, but that God said he'll be with him. dacă Dumnezeu i-a spus că va fi cu el. He said he wouldn't turn from him like what he did Saul. El a spus că nu se va întoarce de la el așa cum i-a făcut cu Saul. So what I see in this Ce văd în aceasta, is this is a song that David is writing aceasta este o cântare care David o scrie when after being at the mountaintop, după ce a fost pe munte în vârf, his world has come crumbling down lumea sa cade jos, se sfărâmă and he's at the bottom.
și el este la poale. And the only real promise he has Și singura promisiune adevărată pe care o are, to give him comfort care dă lui confort, is that if nothing gets better, dacă nimic nu devine mai bine, whatever happens, orice ce se întâmplă, God has said, I'll never leave thee nor forsake thee. Dumnezeu a spus, nu te voi părăsi, nu te voi lăsa niciodată. The problem that adds to this Problema care adaugă cu aceasta is that now people are saying, este că acum oamenii spun, according to verse number 2, conform versetului 2, that there is no help for his soul in God. că nu este niciun ajutor pentru sufletul său în Dumnezeu. If I could put it this way, Dacă pot să spun așa, they're kind of saying not even God can help him this time, ei într-un fel spune că nici Dumnezeu nu poate să-l mai ajute tura aceasta. or not even God will help him this time. Sau nici că Dumnezeu îl va ajuta tura aceasta. It's similar to how when Job found his life completely crumbled around him, Este similar atunci când Iov și-a găsit viața sa sfărâmată în jurul lui. those that were close to him Cei care erau apropiați lui began to accuse him au început să-l acuze pe el. and tell him it was because of his sins Și să-i spună că din cauza că este din cauza păcatelor and his own failures that his life had fallen apart. și din cauza eșuării proprii, viața lui a început să cadă. See, one of the saddest things about being in a situation like that Unul dintre cele mai triste lucruri să fie în situație așa is that even if people don't mean to, este că chiar dacă oamenii nu chiar vrea să însemneze aceasta, they tear us down even further with their words. ei ne pun jos chiar mai departe cu cuvintele lor. I mean, just this is an example. Acesta este un exemplu. When somebody loses a child, Când cineva își pierde un copil, people will come say to you, "Oh, you're young, you can have another." oamenii vin la tine, tu ești tânăr și spun, tu ești tânăr, tu poți să ai unul. There's nothing helpful in that. Nu este nimic care ajută în I aceasta. mean, that's not an encouraging thing to say to someone. Nu este un lucru încurajator care să spui cuiva. And yet people think it is. Și iată, oamenii cred că este. Now, you have people that will outright attack with their words. Sunt alți oameni care atacă cu cuvintele lor But direct. then you also have people like that are stabbing you and not even meaning to. Dar sunt alți oameni care te înțeapă fără să chiar să însemneze, să vrei. In David's case, În cazul lui David, he's saying the people that are attacking him are around him on every side. el spune că oamenii care îl atacă sunt în jurul lui. That he is overwhelmed with the people who are tearing him down Că este copleșit cu oameni care îl trântesc jos and saying there's no hope for him this time. și spune nu este nicio speranță pentru el tura aceasta. And so the encouraging thing about this psalm Lucru încurajator despre acest psalm, is we're getting to see from the perspective noi putem să vedem din perspectiva of a man who has been knocked on his back, unui om care a fost trântit pe spate, who has fallen all the way to the bottom, care a căzut până la fund and he's telling us this is what you need to do when you find yourselves there. și ne spune nouă că acesta este ce tu trebuie să faci atunci când te găsești te afli pe tine în jos. In verse number 3, Versetul 3, he says, "But thou, O Lord, art a shield for me, my glory and the lifter up of mine head." spune, dar tu, Doamne, ești un scut pentru mine, gloria mea și cel ce înalță capul. The first thing that David tells us Primul lucru care ne spune David, is that when we get in that situation atunci când ajungem în acea situație, where people are hurting us and not helping us, când oamenii ne rănesc și nu ne ajută, our lives have crumbled, viețile noastre s-au sfârmat and we don't know what to do, și noi nu știm ce să facem. he says, look to God. El spune să ne uităm la Dumnezeu. One of the most powerful phrases in the entire Bible Una dintre cele mai puternică fraze din toată Biblia is "but God," este dar Dumnezeu. or in this case, "but thou, O Lord." Dar, sau în acest caz, dar tu, Doamne. He's saying people are telling me God can't even help me in this situation, El spune, oamenii îmi spune mie că nici Dumnezeu nu poate să mă ajute în această situație. "but thou, O Lord, art my shield." Dar tu, Doamne, ești scutul meu. I mean, just think about it throughout Scripture. Gândește prin Scriptură. You read about these hopeless situations, Tu citești despre aceste situații fără speranță and yet throughout them, și prin ele, you always find this phrase tu întotdeauna vei găsi această frază when the situation's about to turn: când situația este aproape să se întoarcă. "but God." Dar Domnul. And the truth is, Dar Dumnezeu. Și this adevărul is the este, answer to any problem we have. acesta este răspunsul pentru fiecare problemă care o avem. It may not be the answer we want. Poate nu este răspunsul care noi îl dorim. I mean, many times what he gives us is not necessarily what we're asking for. Multe ori ceea ce El ne dă nu este în mod necesar ceea ce cerem. An example of that Exemplu, is Paul asking God to remove the thorn in his flesh, Paul îi cere lui Dumnezeu să îi scoată spinele din carnea sa,
And God says you're going to have to live with that. și Dumnezeu îi spune că tu trebuie să trăiești cu aceasta. The answer Răspunsul is that you'll learn through this, my grace is sufficient. este că tu vei învăța că prin aceasta harul meu este suficient. See, any situation you can face in this life, Fiecare situație pe care tu o vei poți să înfățișezi în the această thing to viață, remember lucru care să-ți aduce aminte is that with man this may be impossible, este că cu omul acesta poate este imposibil, but with God dar cu Dumnezeu all things are possible. toate lucrurile sunt posibile. That's why but God is always the turning point. De aceea, dar Dumnezeu este întotdeauna punctul unde se întoarce. The reason I say this could be a song of safety Motivul de ce am spus că acesta poate să fie o cântare de siguranță is because as David feels he's being attacked în timp ce David se simte că este atacat by those around him, prin cei din jurul său and he's literally being attacked by his own son, și în mod literal este atacat de fiul său. he says this, El spune aceasta: Thou, O Lord, art my shield. Tu, Domnul meu, ești scutul meu. And what we'll find Și ce vei afla is throughout this entire chapter, prin tot acest capitol, everything is pointing back to that thought, tot aduce înapoi la acel gând that God is our shield. că Dumnezeu este scutul nostru. In fact, he says that consistently throughout the book of Psalms. El spune în mod consistent prin toată cartea Psalmi. One I like that applies to this is Psalm 28. Unul care îmi place că aplică la aceasta este Psalm 28. In verse 7, Versetul 7 it says, The Lord is my strength and my shield. spune: Domnul este tăria mea și scutul meu. My heart trusted in him and I am helped. Inima mea s-a încrezut în el și eu sunt ajutat. See, David is saying David spune that when he learned to look to God as a shield, somewhere he could find safety, când el a învățat să se uite la Dumnezeu ca scutul său, cineva care își găsește siguranță and to let his heart trust in him, și să-și lase inima sa să se încreadă în he el, found help there. el a găsit ajutor. Not just protection, but Nu help. doar protecție, dar ajutor. In Deuteronomy 33:29, Deuteronom 33 cu 29. it says, Blessed are you, O Israel. Spune: binecuvântați sunteți voi, Israel, Who is like you? cine este ca tine? A people saved by the Lord, Un popor salvat de Domnul, who is the shield of your help. care este scutul ajutorul vostru. The ajutorului question being vostru. asked Întrebarea care este întrebată is who on the earth este: cine pe pământ could compare themselves to that? poate să se compare pe el însuși cu aceasta? That God is their help, Că Dumnezeu este ajutorul lor, that He is their safety and their shield. că El este siguranța lor și scutul lor. See, what we're learning in Ce this învățăm is that we as believers este că noi, ca credincioși, have a greater blessing avem această binecuvântare mare than this world could ever imagine. decât această lume poate vreodată să-și imagineze. And that is that ability to look to God Și aceasta este abilitatea să ne uităm la Dumnezeu and realize He is our shield. și să realizăm că El este scutul nostru. But what does it mean for God to be your shield? Dar ce înseamnă ca Dumnezeu să fie scutul tău? Proverbs 21:31 Proverbe 21 cu 31 says, The horse is prepared for the day of battle, spune că carul este pregătit pentru ziua bătăliei, but safety is of the Lord. dar siguranța este a Domnului. Letting God be your shield Să-L lași pe Dumnezeu să fie scutul tău is when you realize that your safety is not in your hands. este atunci când tu realizezi că siguranța ta nu este în mâinile tale. David himself said David a spus el însuși that some will trust in horses and some in chariots, că unii se vor încrede în cai și alții în care, but we will remember the name of the Lord our God. dar noi ne vom aduce aminte numele Domnului Dumnezeu nostru. In fact, in another psalm, Un alt psalm he says that a horse is a vain thing to trust in for safety. spune că într-un car este un lucru van să ne încredem pentru siguranță. What he means is this. Ce înseamnă este aceasta? There are many people Sunt mulți oameni who, that when they're preparing to go to war, atunci când ei se pregătesc ca să meargă la război, when they have a battle in front of them, când ei au bătălie înaintea lor, they start, looking to the horses or the cavalry, ei încep să se uite la caii săi și la armata lor and that's their secret weapon. și acestea sunt armele lor secrete. That's how they plan on defeating the enemy. Așa este cum ei plănuiesc să învingă dușmanii. They see that as their strength and their safety. Ei văd aceasta ca fiind tăria lor și siguranța lor. To have God as our shield Să-L ai pe Dumnezeu ca scutul tău is to realize we can prepare all the horses for the day of este battle, să realizezi că tu poți să pregătești toți caii pentru ziua bătăliei. but safety is of the Lord. Dar siguranța este a Domnului.
So that means you can have all the guns you want, Aceasta înseamnă că tu poți să ai toate puștile care tu vrei, all the swords, toate săbile, all the horses, toți caii, whatever it is that you think is going to give you victory. orice ce este care tu crezi că îți va da victorie. But victory is not dependent on that. Victoria nu depinde pe aceasta. Our safety is of the Lord. Siguranța noastră este a Domnului. If God doesn't give victory, we won't have it. Dacă Dumnezeu nu ne dă victorie, noi nu o vom avea. In fact, this is one of the central themes of the entire book of Psalms. Acesta este un lucru central în toată cartea Psalmi. Now, David wasn't against horses or swords. David nu era împotriva cailor și a săbilor. Go read about his battles. He used them a lot. Nu te citește despre bătăliile lui, el le folosește grămadă. The point is this. Punctul este acesta. He never trusted them to give him the victory. El niciodată nu s-a încrezut în ele că îi va da victoria. Those were only tools for the battle. Acestea erau doar scule pentru bătălie. He knew that his victory would rise or fall on whether or not God gave it to him. El a știut că victoria lui ar cădea sau ar crește dacă nu Dumnezeu i-ar fi dat-o. So we are a blessed people. Noi suntem oameni binecuvântați. You know, who is like us? Cine este ca noi? That we have a living God Că noi avem un Dumnezeu care trăiește, who is invested in our lives. care investește în viețile noastre. And our safety is not dependent on our ability, Și siguranța noastră nu depinde pe abilitatea noastră, but His. dar a lui. And He says not only is our safety dependent on Him, Și nu spune nu doar siguranța noastră depinde pe el, but He said, "Thou art my glory also." spune dar și laudă, gloria mea de asemenea. Glory can mean honor. Gloria poate să însemne onoare, It can also refer to rejoicing. de asemenea se poate referi la bucurie. For example, if I say I glory in something, Exemplu, dacă spun eu mă laud în ceva, I mean that I'm rejoicing in this. înseamnă că eu mă bucur în acest lucru. In this case, În acest caz, you can apply that to either thing. tu poți să aplici pentru oricare lucru. He is our joy. El este bucuria If noastră. our lives come crashing down, Dacă viața noastră se spărâmă, the Bible does say we can rejoice in the Lord always. Biblia ne spune nouă că noi putem să ne bucurăm în Domnul întotdeauna. Even if everything else falls apart, Chiar și atunci când tot cade, we can still find joy in Him. noi încă putem să găsim bucurie în El. But even for the other side of that, Dar și pentru cealaltă parte, Psalm 62:7 Psalm 62:7 said, "In God is my salvation spune Dumnezeu este salvarea mea and glory, și gloria. the rock of my strength, Piatra tăriei mele and my refuge is in God." și refugiul meu este în Dumnezeu. See, the thing of honor in our life Lucrul de onoare în viața noastră is not in our abilities, nu este în abilitățile noastre. or even ability to rejoice Chiar și abilitatea să ne bucurăm. is not because of what we have or who we are. Nu este din cauza ceea ce noi avem sau cine suntem noi. All these things, Toate aceste lucruri, just like our safety, așa cum cu siguranța noastră, come back to the fact that we have a living God se duce înapoi la faptul că noi avem un Dumnezeu care trăiește, who is able to make a difference in our lives. care poate să facă diferență în viețile noastre. But then he also says that he is the lifter up of our heads. Dar El spune de asemenea că El este Cel care ne ridică capetele. The idea is when our heads are hung low. Ideea că capetele noastre sunt plecate, You know, when we are depressed, că noi suntem depresați, when we don't feel like lifting our heads up anymore. că noi nu ne simțim ca să ne ridicăm capetele noastre sus. God is the one that has the ability to lift our heads, Dumnezeu este Cel care are abilitățile să ne ridice capetele, to comfort our hearts. să ne mângâie inimile You know, noastre. there's times that life has got us down so much Sunt dăți când viața ne duce pe noi în jos atât de mult, that you don't even know how you'll pick up and face another day. că chiar tu nu mai știi cum să te ridici și să mai înfățișezi încă o zi. Some of you know what it feels like to be at this very bottom, Unii dintre voi știți deja cum este să te simți acolo jos. and I think you could testify Și chiar că poți și să mărturisești. that if it were not for God, Că dacă nu este pentru Dumnezeu, you wouldn't even know how to lift your head at that moment. tu nici nu mai fi știut cum să-ți ridici capul tău. You know, when you have everything and it's gone in a moment. Când ai tot ce ai avut plecat într-un moment, It's His grace este harul Său and its sufficiency și suficiența sa that gives us the strength to lift our heads. care ne dă o nouă tărie să ne ridicăm You know, capetele. to face another day, so to Ca speak. să înfățișăm o altă zi, așa să spun. And then in verse 4, În versetul 4, he says, "I cried unto the Lord with my voice, and He heard me out of His holy hill, Selah."
Spune, cu vocea mea am strigat către Domnul și El m-a auzit din muntele Său sfânt, Selah. The idea Ideea is simple. este simplă. That God hears us from heaven Că Dumnezeu ne aude pe noi din cer. if we will cry to Him. Dacă noi vom striga către So El. not only do we have to learn to look to Him, Nu doar noi trebuie să învățăm să ne uităm la El, to realize that our help's not going to be found in people, să realizăm că ajutorul nostru nu va fi găsit în oameni, in our abilities, în abilitățile noastre, or in places or things. sau în locuri sau în lucruri. But our help is in Him. Dar ajutorul nostru este în El. And so with that, Cu aceasta, we must learn to call on God. noi trebuie să învățăm să-L chemăm pe Dumnezeu. We must learn to cast all our care upon Him because He cares for us. Noi trebuie să învățăm să aruncăm toată sarcina asupra Lui, că Lui pasă de noi. I mean, it feels good sometimes to talk to other people. Se simte bine uneori să vorbim cu alți oameni. But when we're talking about a situation like this, Dar când vorbim despre situații așa, where everything has collapsed, când tot se sfărâmă, I mean, I can give advice. eu poate îți dau un sfat bun. I can tell you what the Bible Poate says. pot să spun ce spune Biblia. But about the best I can do is be a crying shoulder. Dar ce mai bun care pot să fiu este ca să fiu un umăr unde poți să plângi. God, on the other hand, Dumnezeu pe cealaltă can give parte peace. poate să-ți dea pace, He can give comfort. poate să-ți dea mângâiere. It says His peace passes all understanding. El spune pacea sa trece peste toată înțelegerea. He says of Himself that He is the God of all comfort. El spune despre El însuși că El este Dumnezeu a toată mângâierea. You see, if we can learn to call on Him, Dacă noi putem să învățăm să strigăm pe El, He said we can cast all our care on Him. El spune să aruncăm tot ce ne pasă spre El. That means everything you're facing, Aceasta înseamnă tot ce tu împățișezi, everything you are feeling, tot ce simți, everything that you have within you. tot ce ai în tine. If it is big enough to matter to you, Dacă este atât de mare ca să conteze pentru you tine, know, if you're feeling pain from it, dacă tu simți durere din or ea, whatever it may bring, sau orice aduce, we can cast all of that on God. noi putem să aruncăm toate acestea spre Dumnezeu. The things that you're not comfortable talking to anybody else about, Lucrurile care tu nu ești mod confort ca să vorbești despre aceasta cu fiecare, you can bring all of that to the tu Lord. poți să aduci toate acestea lui Domnului. And according to Psalms 55:22, Și conform Psalm 55 cu 32, it says, "Cast thy burden upon the Lord, spune aruncă povara ta spre Domnul and He shall sustain thee. și El te va susține. He shall never suffer the righteous to be moved." El nu va lăsa niciodată pe cel drept să fie mutat. Now, what I want you to understand Ce vreau că tu să înțelegi is that you're not going to find promises in the Bible este că tu nu vei găsi promisiuni în Biblie that our lives aren't going to collapse, că viața noastră nu se va sfărâma, that there won't be trials. că nu vor fi încercări. Fact is, death and trials, Faptul este că moartea și încercările, those times where you don't even have money, you don't know what to do, aceste dăți în care tu nu ai bani și tu nu știi ce să faci, those times you've lost someone you care about deeply, sunt timpuri în care tu ai pierdut pe cineva care ți-a păsat în mod mare. those are all part of life. Acestea sunt doar parte din viață. As much as we think we would like to cut off the emotions and not feel things, Atât de mult când ne place să ne gândim că ar vrea să tăiem emoțiile și să nu mai simțim, those are part of what make us who we are. acestea sunt parte care ne fac pe noi ceea ce suntem. And just like someone who has that disease that makes it, or that disability so that they cannot feel pain, Și ca și acea persoană care are acea boală care să nu poate să simte durerea, they'll tell you that that is a burden. îți vor spune ție că aceasta este o povară pentru ei. You're never knowing if you've broken your foot or any of that. Tu să nu știi niciodată dacă ți-ai rupt piciorul sau ceva așa. Having to live life constantly in fear Să trebuiască să trăiești viața în mod constant în frică, because they can't tell if they've hurt din themselves. cauza că ei nu pot să spun dacă s-au rănit. I can tell you this. Eu pot să spun aceasta. God designed us Dumnezeu ne-a format pe noi to feel the emotions să simțim emoțiile for a reason. pentru un motiv. And just as much as we may think sometimes it would feel better to get rid of those, Și atât de mult poate uneori credem că se va simți bine dacă noi vom scăpa de ele. you would find that to not have the joy, Tu vei afla că dacă nu ai bucurie, the comfort, or the peace confort sau pace, would be a burden. va fi o povară. It's worth it.
merită. To have those, Să ai acestea meaning that we also have to have the opposite. înseamnă că noi de asemenea trebuie să avem opusul. My point is this. Punctul meu este acesta. Trials and heartache are going to come. Încercări și dureri de inimă se vor întâmpla. The only way you could possibly avoid that Singurul fel în care tu în mod posibil poți să scapi de aceasta would be to not exist. este să nu existi. But Dar we have a God who is our safety. noi avem un Dumnezeu care este siguranța And he noastră. said if we'll cast our cares upon him. Și el spune dacă noi aruncăm toată grija asupra lui, He said if everything that's making your heart heavy, el spune dacă este orice ce care ne face pe inima noastră grea you will bring that to him. și tu îi aduci aceasta lui, He said that he will sustain el us. spune că el ne va susține. You know, what I'm trying to say Ce încerc să spun? is again, God may not always give you what you want, Din nou, Dumnezeu poate nu-ți va da ție tot ce vrei, but his grace is sufficient. dar harul său este suficient. And through whatever heartache or trial we face in life, Și prin orice ce durere de inimă sau încercare noi înfățișăm în viață, he is more than able to sustain us. el poate mai mult decât să ne susțină, You know, to bear us through that. să ne treacă pe noi prin aceasta, To help us overcome the heartaches that we face. să ne ajute pe noi să învingem durerea. So in verse 5, Versetul 5, he says, I laid me down and slept, I awaked, for the Lord sustained me. m-am culcat și am dormit, m-am trezit, pentru că Domnul m-a susținut. So if we cast our care upon the Lord, he sustains us. Dacă noi aruncăm toată grija noastră spre Domnul, El ne va susține. But what he tells us here Dar ce ne spune aici? is we also can have rest in God. Este că noi de asemenea putem să avem odihnă în Dumnezeu. This is a man for the second time in his life Acesta este un om pentru a doua oară în viața sa, is on the run, este în fugă and again is being chased by a king of Israel, so to speak. și din nou el este fugărit de împăratul Israel, așa să spun. His son has tried to take his throne, and he is trying to kill him. Fiul său încearcă să ia tronul și încearcă să-l omoare. And so David David found himself trusting the safety that is in God so much. se găsește pe el însuși încrezându-se în siguranța pe care Dumnezeu i-a dat atât de He mult. said, I was able to lay down and sleep. Spune, eu am putut să mă culc jos și să dorm. You realize that is the greatest display of rest? Tu înțelegi că acesta este cel mai mare display a odihnii? The reason why many people can't sleep at night Motivul de ce mulți oameni nu pot să doarmă noaptea is because there's too much going on inside of their hearts and minds. este că este prea mult care se întâmplă înăuntru inimilor și și minților lor. The burdens are too heavy, Poverile sunt prea mari or the thoughts are too many, sau gândurile sunt prea multe, but they don't have any rest. dar nu au nicio odihnă. You know, one of the greatest things about Christianity Unul dintre cele mai mari lucruri, minunate lucruri despre creștinitate, is we have a God este că noi avem un Dumnezeu who has told us if we'll come to him, he will give us rest. care ne-a spus nouă dacă noi venim la El, El ne va da odihnă. In fact, he says he gives rest to his beloved. El de fapt spune, El dă odihnă celui prea iubit al Lui. That comfort we find in him Acel mângâiere care noi o găsim în El, when we learn to trust in him atunci când învățăm să ne încredem în El and bring our cares to și him, să aducem Lui grijile noastre, it brings rest. aduce pace, I odihnă. mean, it's true comfort. Este mângâiere adevărată. It is that peace that passes all understanding. Este acea pace care întrece toată înțelegerea. In fact, Psalms 32:20, Psalm 32 cu 20, 33:20, 32 cu 20, tells us ne spune that the relationship between him being our shield and our rest is this. relația dintre ca El să fie scutul și odihna noastră este aceasta. He says, our soul waiteth for the Lord. He is our help and our shield. Spune, sufletul nostru a așteptat pe Domnul, El este scutul nostru și odihna noastră. See, we can wait and trust in him. Noi putem să ne așteptăm să ne încredem și să ne încredem în El. Have that rest and that peace Să avem acel odihnă și acea pace because our safety is in him. din cauza că siguranța noastră este în El. You know, if you're going to survive the trials you're going through, Dacă tu vei supraviețui încercările care tu treci prin ele, if you're going to survive the heartache, dacă tu vei supraviețui durerea de inimă, it's going to be from turning to God va fi din cauza că tu te întorci la Dumnezeu. because there is no one else who can help you. Din cauza că nu este niciun altul care poate să te ajute. In fact, if you just go to the next chapter in Psalm 4, De fapt, dacă te duci la următorul capitol în Psalm 4, in verse 8, versetul 8, he says, I will both lay me down in peace
Spune, deopotrivă mă voi culca în pace and sleep. și voi dormi. For thou, Lord, Fiindcă Tu, Doamne, only makest me to dwell in safety. numai Tu mă faci să locuiesc în siguranță. He's saying my safety is only in God. Spune că siguranța mea este doar în Dumnezeu. You know, this is a man who's got his sword attached to his side. Acesta este un om care are sabia sa de o parte, A man with shields and armor. un om cu scut și armură, A man with his own army. un om cu propria sa armată. He has his horses. El are caii săi, Everything you can trust in to be strong in battle. tot care tu poți să te încrezi ca să fii puternic în bătălie. He has it. El le are. But his answer is this. Dar răspunsul lui este acesta. I can lay down and rest Eu pot să mă culc jos și să mă odihnesc. because God alone Fiindcă Dumnezeu singur makes me to dwell safely. mă face să locuiesc în siguranță. See, it's not militaries. Nu sunt militari, It's not weapons. nu sunt armele, It's nothing else. nu este nimic altceva. You know, we can try to make all the plans we want. Noi putem să încercăm să facem toate planurile care le You vrem. know, we can try to figure out how we can put our lives back together. Noi putem să încercăm cum să punem viețile noastre împreună. We can read all the books, Noi putem să citim toate cărțile, see all the psychiatrists. să vedem toți psihologii, You know, we can do whatever we think is going to work. toate lucrurile care credem că va merge. But the answer is, Dar răspunsul este thou alone, O Lord, Tu, Doamne, singur, makes me to dwell in safety. îmi faci să locuiesc în siguranță. Our only true help in these situations Adevăratul nostru ajutor în aceste situații is the God who can make a difference in any situation. este Dumnezeul care poate să facă diferențe în orice situații. You know, the reason why we should be able to lay down and rest at night Știi motivul de ce noi putem să ne punem, să ne culcăm jos și să ne odihnim noaptea? even in the midst of unbearable circumstances, Chiar și în mijlocul circumstanțelor care nu putem să le purtăm, is because we have a God who helps us to bear our burdens. este că avem un Dumnezeu care ne ajută pe noi să putem să purtăm poverile noastre. They may be too heavy for us, Ele poate sunt prea grele pentru noi. but that's why he said, come those who are weary and heavy laden. De aceea El spune, veniți voi ce sunteți trudiți și munciți și greu împovărați. The burdens may be too great for us, Poverile poate sunt prea grele pentru noi. but he says if we will cast our burdens on him, Dar El spune, dacă noi aruncăm poverile noastre asupra Lui, he will sustain us. El ne va susține. He will give us peace. El ne va da pace. He will give us rest. El ne va da odihnă. He will show us his grace is sufficient. El ne va arăta nouă că harul Său este suficient. Now, the last verses of this chapter, Ultimul verset din acest capitol, David is dealing with his enemies. David are de-a face cu dușmanii săi. And he teaches us this, Și ne învață pe noi aceasta. that we can trust in God. Că noi putem să ne credem în Dumnezeu. In verse 6, Versetul 6, he says, I will not be afraid of 10,000s of people that have set themselves against me round about. spune, nu mă voi teme de zecile de mii de oameni care s-au desfășurat împotriva mea de jur împrejur. Now, I want you to understand, Vreau ca să înțelegi, if you don't already know dacă nu this, deja știi aceasta, the numbers in the Bible are not just numbers. că numerele din Biblie nu sunt doar numere. When David says 10,000, Când David spune 10.000, he doesn't literally mean nu în mod literal înseamnă that I'll only trust God, if it's 10,000 people. că doar eu mă încred în Dumnezeu dacă sunt 10.000 de oameni. Numbers have a deeper, more spiritual meaning in the Bible. Numele are un lucru mai adâncit în Biblie. For example, the one most people know Unul dintre care majoritatea oamenilor cunoaște is that the number 7 este numărul 7, pictures ilustrează maturity or completion, maturitate, ori perfecțiune. and what we see Ce vedem is an example of that este exemplu din acesta is when Proverbs tells că us în Proverbe ne spune nouă that a just man falleth 7 times and rises up again. că un om drept cade de 7 ori și se ridică din nou. Well, he's not putting a limit. Nu pune o limită. That God's only going to help you get back up if you fall 7 times. The 8th one you can't do it anymore. Că Dumnezeu te va ajuta pe tine să te ridici înapoi doar dacă ai căzut de 7 ori, No, dacă ai he's căzut de 8 saying- ori nu te mai ajută. He's saying that what it means to be a just man Ce înseamnă să fii un om drept is that even though we will fall, este că chiar dacă noi vom cădea, we continue to get back up. noi continuăm să ne ridicăm. What I'm saying to you Ce spun? is the number 10,000 Nu,
numărul 10.000 is a picture of eternity. este o ilustrație a eternității. That's why when we sing Amazing Grace, De aceea când cântăm Mărețul Har, in that final verse, în ultimul verset, we say that when we've been there 10,000 years, spune că vom fi acolo 10.000 de ani, we'll have no less days nu vom mai avea mai puține zile, to sing God's praise ca să cântăm lauda lui Dumnezeu, than when we first begun. decât de atunci când am început. Now, we could just think, okay, 10,000 is nice and poetic, Am putea să spunem că 10.000 este frumos și poetic, but that number was picked for a reason. dar acel număr era ales pentru motiv. He's not just saying that, okay, when we've been there for a literal 10,000 El years, nu spune doar în mod literal că noi am fost acolo pentru 10.000 de ani, that we still have all of eternity. că noi încă vom avea toată eternitatea. He's saying when we've been there forever, El spune că noi am fost acolo pentru totdeauna, that it still doesn't make a difference. chiar încă nu face nicio diferență. That we still have just as much time, Că noi încă vom avea atât de mult timp, because time does not exist anymore. că timpul nu mai există. When we step into eternity, time is nothing. Că noi pășim în eternitate, timpul nu mai este nimic. And that's what he's referring to. Și la aceasta este la ce se referă. So when David says, if 10,000 people surround me, Când David a spus că 10.000 de oameni mă înconjoară, if I have 10,000 of enemies, spune dacă am 10.000 de dușmani, I think there's two ways you could see that. cred că sunt două feluri în care tu poți să vezi aceasta. Either he's saying, if everyone turns against me, Ori el spune dacă toți se vor întoarce împotriva mea, I will still put my trust in God. eu încă îmi voi pune încrederea mea în Dumnezeu. Or he's saying, Ori el spune, if the battle never ends, dacă bătălia niciodată nu se termină, I will still put my trust in God. eu încă îmi voi pune încrederea mea în Dumnezeu. And I think both of them fit fine. Și cred că amândouă se potrivesc bine. Look at it this way. Uite-te așa. There are some battles in this life. Sunt câteva bătălii în această viață. There's some times when our lives just start to crumble. Sunt unele dăți în care viața noastră începe să sfărâme. And we feel like we don't have a friend in the world. Și se pare că noi nu avem niciun prieten pe Like pământ. there's nobody that's there for us. Că nu este nimeni acolo care este pentru noi. Nobody that understands. Niciunul care înțelege. But David says, I will not be afraid. Dar David spune, nu mă voi teme. Because he knows that there is still a friend that sticketh closer than a brother. Din cauza că el știe că este încă un prieten care se lipește mai bine ca un He still had that promise that if everybody turned against him, El încă are această promisiune că dacă oricine se întoarce împotriva lui, God said he wouldn't turn away from him like he did Saul. Dumnezeu spune că el nu se va întoarce de la el așa cum a făcut cu Saul. Now, the other side of that Cealaltă parte, is that there are some battles we face in this life sunt unele bătălii care noi le înfățișăm în această viață, that don't go away. care nu pleacă. I mean, the greatest example of that Cel mai mare exemplu din acesta is when we lose someone we love. este atunci când noi pierdem pe cineva care noi iubim. They say that time heals all wounds, Ei spune că timpul vindecă toate rănile. and maybe there's some truth to that. Poate este adevărat la acesta. But that's not something you get over. Dar acesta nu este ceva care tu treci peste. That is a scar at the very least Aceea este o zgârietură, cel puțin, that you will feel for the rest of your life. care tu o vei simți pentru toată viața ta. This is a poor illustration of that. Aceasta este o ilustrație sărăcăcioasă, But I cut this finger down to the bone once. dar mi-am tăiat degetul acesta până la os odată. The skin's healed, Pielea s-a vindecat, but it still hurts. dar încă doare. It hurts almost constantly. I've just learned not to feel it as much. În mod constant doare, dar am învățat ca să nu mă mai simt atât. It actually burns down inside if I think about it. De fapt, dacă mă gândesc mai mult, mi se pare că și arde până înăuntru. Because the damage that was done to the muscles and everything else doesn't heal. Deoarece tot ce s-a întâmplat la mușchi și jos nu s-a vindecat. Not completely. Nu în mod complet. And so what I'm saying Ce spun? is that we may learn to numb ourselves to some of the pain, Poate noi învățăm să ne amorțim pe noi înșine pentru ceva durere. scars may form, Sau zgârieturile poate se formează. but there are some things we face in this Dar life sunt câteva lucruri care noi le înfățișăm în această viață, that just don't go away. care nu pleacă. And David is telling Și us David ne spune
that if the battle is going to last for the rest of our life, Dacă bătălia va dura pentru toată viața noastră, if we're going to have to carry this burden with us for the rest of our life, dacă noi trebuie să purtăm această povară pentru toată viața noastră, if this is a wound that's never really going to heal, dacă acestea sunt rănile care niciodată nu se va vindeca, he says, I'll still not be afraid. El spune, mie încă nu va fi frică. Because he knows Din cauza că El that if we știe. cast our cares upon God, Dacă noi aruncăm grija noastră spre Dumnezeu, he will sustain us. El ne va susține. His grace is sufficient. Harul Său este suficient. There is no number of enemies, Nu este număr de dușmani and there is no length of battle și nu este nicio lungime de bătălie that is greater than the rest and the protection that he gives. care este mai mare decât protecția pe care ne dă. He is sufficient. El este suficient. If you have to live with a thorn in the flesh for the rest of your life, just like Paul, Trebuie să trăiești cu un ghimpe în carne, așa ca Paul. his grace is still sufficient. Harul Său este încă suficient. In verse 7, Versetul 7, he calls out to God. El strigă spre Dumnezeu. He says, Arise, O Lord, save me, O my God, for thou hast smitten all mine enemies upon the cheekbone. Thou hast broken the teeth of the ungodly. Spune, ridică-te, Doamne, să-mă Dumnezeul meu, fiindcă ai lovit peste obraz pe toți dușmanii mei, ai zdrobit dinții celor neevlavioși. It's almost comical to think of it this way. Este aproape comic să ne gândim așa. That David's problem that is making this situation worse Problema lui David, care face această situație mai rea, is what other people are saying. Este ceea ce alți oameni spun. And so his comfort Și confortul său is knowing that God will smite them or hit them on the cheekbone. este că știind că Dumnezeu îi va lovi peste obraz. Now, I was a bully. Eu am fost un bătăuș. Freddie knows a lot about boxing. Freddy știe mult despre box. And so I think we both can tell you, Cred că noi amândoi putem să spunem. if you want to shut a man's mouth, Dacă tu vrei să închizi gura unui om, if you hit him hard enough to break his teeth, dacă tu îl lovești îndeajuns ca să-i rupi dinții, which is what's being illustrated in this verse, care acesta este ilustrat în acest verset, he's not going to say much more. el nu-ți va spune nimic. In fact, I can tell you that there's not much pain that compares to a broken tooth. De fapt, eu pot să spun că nu este nicio altă durere care se compară cu un dinte rupt. It is a nagging pain that just doesn't go away. Este o durere constantă care nu pleacă. And so what David is saying is Ce this. spune David este aceasta. For those that are his enemies, Pentru cei care sunt dușmani, he knows God can shut their mouth. ei știe că Dumnezeu poate să le închidă gura. He can quiet those that are making the problems worse. El poate să îi facă pe acești să nu mai vorbească și problemelor să nu fie. If we're going to apply this in a spiritual sense, Dacă putem să aplicăm aceasta în un sens spiritual, then we'll realize this is about more than just people who are lined up ready to go to war with us. vom realiza că acestea sunt mai mult decât oameni care se vor pune în cir ca să meargă la război cu noi. That's what David's literal problem was. Aceasta era problema literală a lui David. For us, Pentru noi, we don't have many people lined up ready to actually fight us. noi nu avem atât de mulți oameni care se înșirează ca să lupte împotriva noastră. Now, we do have a spiritual enemy in the devil, Noi avem un dușman spiritual, diavolul, and we do have people that tear us down with their words. și avem oameni care ne tântre jos cu cuvintele lor. But so often the enemy that we can relate to, Dar deseori dușmanii care noi putem să ne relatăm cu or I ei, should say the battle, sau bătăliile ar trebui să spun, to see what David is talking să about, vedem despre ceea ce David vorbește, is simply the troubles that we're going through in this life. este în mod simplu problemele care noi trecem prin această viață. So whether you want to apply this to the people that are tearing us down with their words, Dacă tu vrei să aplici acest și cu oamenii care ne tânteri jos cu cuvintele lor, or God silencing the battles that are going on in our hearts, sau Dumnezeu să încetineze bătăliile care merg în inimile noastre, the answer is found in verse 8. răspunsul este găsit în versetul 8. Regardless, Nu contează. salvation belongeth unto the Lord. Thy blessing is upon thy people. Selah. A Domnului este salvarea, binecuvântarea este peste poporul tău. Selah. If there's any hope for us in our trials, Dacă este vreo speranță pentru noi în încercările noastre, that salvation is in God. acea salvare este în Dumnezeu. If there's any deliverance, Dacă este vreo eliberare any safety, și siguranță, if there's going to be any quieting of the battle, dacă este vreo încetinire a bătăliei, then God's going to be the one to do that. Dumnezeu va fi cel care va face. Thou alone makest me to dwell safely.
Tu, Doamne, mă faci pe mine să fiu în siguranță. What it means to have God as our shield. Ce înseamnă ca să ai pe Dumnezeu ca scutul tău? What true safety Ce is este siguranța adevărată? is when we realize Este atunci când tu realizezi who in the world is like us. cine în această lume este ca noi. That we can bring all our burdens and all our cares to God. Că noi putem să aducem toate poverile noastre și toate grijile noastre spre Dumnezeu. That He can sustain Că us. El poate să ne susține And that He alone, și că El însuși, the only one who can give safety, singurul lucru care poate să ne dea siguranță, is the shield that protects us. este scutul care ne protejează. You see, our safety is of the Lord. Siguranța noastră este a Domnului. David's great message to us Mesajul lui David cel mare, when our life fall apart atunci când viața noastră cade, is to look unto God, este să ne uităm spre Dumnezeu, who sustains us, care ne susține, who comforts care ne us, mângâie and realize și să realizăm our hope, speranța noastră, our help, ajutorul nostru, our safety siguranța noastră, is in Him alone. este în El însuși. See, what I'm saying to you Ce today spun astăzi, is if we can learn that nothing else is going to get us through this. dacă noi putem să învățăm că nimic altceva nu ne trece pe noi prin aceasta, Those are temporary things. acestea sunt lucruri temporale, Just like a man who tries to drink his problems away, așa cum un om încearcă să bea problemele lui, it doesn't help with his problem, it only numbs him. nu ajută cu problemele lui, să treacă peste probleme, doar le amorțește. Our true help Adevăratul nostru ajutor and our true safety și siguranța noastră adevărată is to let God be between us and our problems este ca să lăsăm pe Dumnezeu să fie între problemele noastre and to be our shield, și să fie scutul nostru. to trust in Să Him. ne încredem în El.